Țapul și șarpele, de Petre Izbirescu. Un țap, voind să treacă într-o livadă, fu silit să dea printr-o apă ce curgea printre el, și aceea era limpede. Și fiindcă n-avea încotro, se lăsă în gârlă și începu să noade. Când era pe la jumătatea gârlei, se pomenește pe lângă el cu un șarpe că-i zice: Măi, țapule, ia-mă și pe mine să mă treci la uscat. Țapul temător îi răspunse: Tu vezi bine că abia pot să-mi duc părul de pe mine și tu mai ceri să te iau și pe tine? Așa o fi. Dar iată că umblu să mă nec și atâta prietenie pot găsi la tine. Țapul îl lăsă să urce și își puse toate puterile ca să noate spre a ieși cu bine la mal. Șarpele, dacă se văzu călare pe țap, începu a se încolăci împrejurul gâtului și a-l strânge ca să-l sugrume. Dar ce faci, prietene, că uite, nu mai pot răsufla și o să ne necăm amândoi. Vezi bine că mi-e foame. Acum ești în mâna mea și aș vrea să mi-o pătolesc cu tine. Foame, foame, prieten, prieten, dar cu o mortăciune socotești tu că te îndestulezi? Așteaptă nițel până să ieșim la margine și acolo să-ți arăți prietenia. Acum mai slăbește-mă din dragoste, că să pot și eu înnota. Șarpelui îi plăcu vorbele ce auzi și mai slăbi pe țap din chingi. Apoi își puse toate puterele, mai înnotă ce înnotă și ajunse la uscat cu șarpe cu tot. Pe cât încă înnota, se gândea la prietenia șarpelui și începu a născoci la mijloace de a-l mățui un pic. După ce ieșiră la uscat, țapul prinsea zice: Șarpe, tu mi-ai cerut prietenia, eu ți-am dat-o. M-am luptat cu primejdea și am ieșit la uscat cu bine. Fă-mi și tu hatârul acum și dă-te jos, ca să ne măsurăm cine este mai lung. Apoi mai vedem noi, mă vei mânca și chiar în voie bună. Ei, haide de, să nu zici că nu ți-am fost prieten. Și dându-se jos de pe gurmajii țapului, aștepta să se măsoare cu el. Țapul asta și voia. Când îl văzu jos, se repezi cu coarnele, desfârmă capul șarpelui și îl strivi călcându-l cu copitele lui cele tari. După ce îl văzu pus bine, întinzându-l cât era de lung, țapul zise: Vezi așa, mie îmi place prietenia, dar să fie dreaptă. Ce erau încolăciturile alea împrejurul gurmazului meu? Piei acum cu prietenia ta cu tot. Să-ți auzi de nume și să te văd când mi-o-i vedea ceafa.